Se digitalizează și lumea rurală. De exemplu, la școala din Corlățel de anul acesta a fost implementat catalogul electronic. Deși este o școală de la țară, aici învață peste 200 de elevi. Părinții s-au acomodat rapid cu noul catalog, mai ales că au primit sprijin din partea cadrelor didactice în ceea ce privește folosirea aplicației pe care au descărcat-o pe propriul telefon. Seamănă foarte bine cu catalogul fizic, numai că ia uitați, fiecare, sunt trecute toate disciplinele claselor, fiecare elev cu numărul său matricol, cu notele apar, absențele apar. Școala din Corlățel este una din puținele unități de învățământ din Mehedinți unde a fost implementat catalogul electronic. La început totul a fost puțin peste mână, dar acum toată lumea a înțeles că acesta scurtează drumul dintre școală, elev și părinte. Notele și absențele sunt trecute în platformă, iar acestea ajung imediat la părinți, care sunt notificați de aplicația instalată pe telefon. Este o aplicație foarte interesantă, foarte utilă profesorilor, pentru că putem imediat să verificăm numărul de absențe al elevilor, putem să punem absența doar cu un click pe telefon sau pe tabletă sau pe laptop, notele la fel sunt foarte ușor de pus, dar în același timp noi punem nota și părintele primește notificare ce nota a primit copilul. Elevul își vede, și-au descărcat aplicația și își vede notele, nu mai are nevoie de carnetul fizic, își vede notele. Aici apar toate orele pe zile, exact ca și în catalog. Noul sistem poate fi accesat inclusiv de către elevi. Aceștia își pot vedea notele și absențele în timp real. Mie mi se pare un lucru foarte interesant adăugat în școala noastră, deoarece este un lucru nou și putem vedea chiar și noi când vrem notele și absențele pe care le avem. Înțeleg că ți-ai descărcat o aplicație și vezi tot pe despre situația ta școlară. Da, pe aplicația aceea vedem chiar tot. Absențe, note, orarul chiar, istoricul când ne-a pus doamna sau domnul notele, vedem chiar tot. Catalogul electronic vine și în sprijinul școlii pentru că se scutesc numeroase ore pentru completarea la mână a documentelor. Mi-a ușurat foarte mult munca, adică eu pot scoate de la adeverințe, la foi, matricole, la situațiile școlare, nu trebuie să le mai fac eu. Manualele luăm acum de pe catalogul electronic. Deci mie mi-a ușurat foarte mult și cred că și cadrelor didactice. Înainte trebuia să faci totul de mână, era multă muncă. Da, da. Și lua foarte mult timp, erau detalii care necesitau anumită atenție și acum, cu un click, s-a rezolvat aproape totul. Pe mine, ca și conducere a școlii, mă atenționează vis-a-vis de numărul de note pe care îl primesc elevii de la fiecare clasă. De exemplu, clasa 8 are 110 note, clasa 7 are 82 de note, deci eu știu exact și automat eu pot lua legătura cu cadrele didactice vis-a-vis de punerea notelor. Școala din Corlățel s-a adaptat la tot ceea ce înseamnă digitalizare, deși în mediul rural puține unități sunt atât de curajoase. De altfel, aici s-au derulat multe proiecte inovative ce le-a dat șansa elevilor să descopere educația din mai multe perspective.